Să nu vezi niciun rău în lume. Răul din afară este din tine. Tu vezi numai ceea ce ești tu. Așa va fi și lumea ta. Te schimbi tu, se schimbă și lumea. Egourile se luptă între ele și se distrug, în mod perfect. Ce treabă ai tu? Nu este vorba despre tine, ființa divină care ești. Lasă-le să se destrame. Suntem într-o mașină de spălat suflete. Nu ai ce să aperi. Noi nu înțelegem că tot ce ne trimite Dumnezeu este bun, drept și divin, așa cum este. Ne lipsește deslușirea mesajului divin, transmis prin oameni. Oamenii sunt vocea Lui. El joacă teatru în fața noastră, luând infinite roluri și moști și ne predă lecția iubirii fără capăt. Cele mai mari adevăruri sunt simple. Cea mai profundă cunoaștere este obișnuită, la îndemână, este peste tot. Dar nu o vedem pentru că identificările sunt făcute la distanță de comportament și astfel omul nu își asumă responsabilitatea lor. Nu știe că divinul este chiar acceptarea și cedarea lui și nu știe că diavolul este chiar neacceptarea lui sau lupta și apărarea. Dacă am fi numai iubire, numai iubirea ar veni din față. Dar pentru că nu avem curajul să fim numai iubire orice ar fi, atunci nu avem parte de o viață frumoasă. Cum sunt gândurile noastre, așa ne este și viața. Raiul este lipsa gândirii negative, acuzatoare, și fiecare știe cum este și unde va ajunge dincolo, după cum se poartă aici. Cu cine te lupți tu? Cu Dumnezeu? Eliberarea este de gândirea negativă. Când nu mai gândești nimic rău nu ți se mai poate întâmpla. Fii recunoscător lui Dumnezeu pentru ce îți dă, fie bune, fie rele, știe El de ce ți le dă așa. Ai nevoie. Și îi mulțumești Domnului când primești neplăceri. El este imediat prezent și numai El este apărarea ta, liniștea ta. Când acorzi circumstanțe atenuante la tot ce ți se întâmplă, adică atunci când vezi un bine în tot rău, indiferent cum este, aceasta este vindecarea de gândirea negativă. Eliberarea este de gândirea negativă. Atunci vine fericirea, încrederea, liniștea. Îți dai viitor. Faptul că nu îți explici ce ți se întâmplă și nu cauți binele în toată neplăcerea, tu nu poți să te eliberezi de gândirea acuzatoare. Ea este răul care te atacă din fața acum, propria gândire acuzatoare. Când arunci vina în afară, te lovești pe tine. Când îți explici că nu este nimic rău niciunde, ci numai egoul vede rău și vinovați peste tot, nu mai atragi viața și atunci se oprește atacul din afară. El este din tine și este gândirea acuzatoare și nemulțumită de toate. Dar tu nu ești ego, ești iubirea lui. Dacă înțelegi și hotărăști clar și explici de ce nu este nimic rău în nimic, ci sunt doar metode divine de scădere a orgolului nostru și desprindere de patim, când nu mai vezi niciun rău în lume, atunci vine vindecarea sufletului tău și viața ți se schimbă și devine frumoasă și binefăcătoare. Toată problema este că noi numim rău cu ego-ul nostru ceea ce de fapt este un ajutor divin. Este liberarea sufletului și când lupți cu neplăcerea este ca și când nu ai vrea să-ți fie bine. Este o autocondamnare, un autoblestem. Când înțelegi evident și clar că toate sunt spre ajutorul și dezvoltarea noastră și că nimeni nu vrea să ne omoare și să ne facă rău, că neplăcerea este din noi și este doar gândirea noastră acuzatoare, când lăsăm armele jos din față, nu mai are ce să ne micșoreze. Cuvintele noastre de apreciere, mulțumire și recunoștință ating inima celorlalți și astfel te unești cu ei și devii o singură ființă. Prin critică, acuzație și judecată te desparți de ei și te vezi diferit și începi să ucizi energetic, iar prin apreciere și mulțumire te unești cu ei și te vezi o ființă divină comună, aceeași peste tot. Atunci îți vine să te înclini și să mulțumești pentru toate, continuu. Când nu mai gândești nimic rău nu ți se mai poate întâmpla. Și nu știi ce să faci ca celuilalt să fie mai bine. Singura noastră problemă vine din faptul că ne credem diferiți, speciali, aleși, deosebiți, când de fapt suntem o singură ființă sublimă în toți. Când dăruiești sau ai grijă, susții și încurajezi oamenii, devii una cu ei, cu totul.
atunci Dumnezeu este cu tine, că El apără interesul tuturor și se opune interesului tău personal. Dacă îl condamni, te desparți de ei și începi să-i ataci, te diabolizezi. Te ridici pe tine și îi cobori pe ei. Când faci totul pentru interesul propriu, devine milos, crud și dur și te distanțezi de oameni. Adevărata fericire este când faci totul pentru binele și fericirea celorlalți. Tu ești o ființă comună și nu un eu izolat. Când trăim ca o ființă a cerului pe pământ și manifestăm însușirile divine, nimic rău nu ni se mai poate întâmpla, pentru că dăruind iubire, numai așa ne va veni din față. E important de înțeles, cum suntem noi aici, așa vom fi și dincolo, în lumea de dincolo. Și așa fiecare știe de acum unde va ajunge acolo. De aceea este foarte important modul cum ne purtăm aici. În fiecare situație de viață, oricât de minoră ne pare ea. Totul contează, în fața noastră este mereu Dumnezeu. Și modul cum ne purtăm acum stabilește viața și moartea și locul unde ne vom duce singuri în împărăția Domnului. Bolile se nasc din nedorința noastră de a iubi orice ar fi, indiferent cum sunt oamenii. Boala, necazul, neplăcerea distrug împotrivirea la iubirea fără măsură, împotrivirea la Dumnezeu. Când nu ne iubim aproapele, indiferent cum este El, pe Dumnezeu nu-L iubim și nu avem credință. O situație neplăcută se rezolvă numai cu și mai multă dragoste. De unde știm care e binele celuilalt? Ce anume să dăruim? Iubirea, am înțeles, dacă în celălalt este condus de ego și vrea mereu, doar vrea, oamenii sunt lângă noi doar ca să scoată iubirea din noi. Nu contează cum sunt ei, noi doar îi iubim și le acordăm atenție, grijă, considerație, apăcere, recunoștință, îmbrățișare, un zâmbet, orice, pentru că ei decad numai când noi nu-i mai iubim destul. Ei sunt cum suntem noi. Nu ei sunt de vină, ci noi nu îi mai iubim. Și atunci ei devin răi sau egoiști, dar fac asta cu neiubirea din noi. O situație neplăcută se rezolvă numai și numai cu și mai multă dragoste. Domnul Iisus spunea, lasă, scris este și a și primit pedepsa. Cum este omul aici, cum se poartă aici, așa va fi și dincolo. Dar nu va ajunge la prag decât cel care se lasă pe sine în mod desăvârșit, adică cel care doar iubește și nu ripostează, nu intervine, nu reacționează și care vede numai voia Domnului în toate. Când nu mai vede niciun rău în nimic, atunci nu se mai poate întâmpla niciun rău. Să știi că orice ascuțiș se va toci numai când tu te vei învăța să mă vezi pe mine întru toate, spunea Sfântul Serafim de Virița. Lăsarea de sine este raiul și prezența lui Dumnezeu. Cei 97% de necredincioși ai pământului își vor destrăma ego-ul în modul acesta, triumfător și perfect. Este apocalipsa ego-ului lor, pentru că tot ce face Domnul este perfect. Frica și necredința majorității este puterea restricțiilor. Îmi pare rău pentru voi, dar vă vor cerne. În aceste timpuri de pe urmă, spunea părintele Arsenie Boca, vă vor cerne. Dar numai ego-ul se supără. Sufletul divin din noi nu este afectat de nimic, că nu are ce să piardă. Totul vine din necredință. Omul orgolios și nemilos are furie, este crud și fără inimă, reacționează pe loc cu brutalitate și ură pe aproapele său. Cine ești tu să-mi spui mie una ca asta? Vedem cu toții în jurul nostru această spurcăciune care sare la noi cu ură și furie neîmpăcată de peste tot, de parcă nu ar fi oameni, spunea părintele Paisia Aghiorâtu. Și chiar nu sunt oameni, s-au transformat în fața mea de 2 ori în ceva hidos și urât. Dar pentru iubirea sfântă a lui Dumnezeu veți fi prigoniți și răstigniți în aceste timpuri de pe urmă, spunea Domnul Isus. Așa recunoașteți timpurile de pe urmă, după ura dintre oameni, după împărțirea pe față, după discriminarea pe față între credincioși și necredincioși, după trădarea bisericii străbune, a țării pentru care voievozii au luptat și milioane de oameni au murit. Ei împart lumea în ei, Dumnezeii și inutili, care le produc costuri și trebuie să scape de ei în orice mod posibil. Ne-au avertizat de atâta ori, începând cu cei din frunte. Pentru ei suntem neoameni, care nu merităm să trăim, dar majoritatea de necredincioși nu aud și nu văd nimic,
nu simt absolut nimic pentru că au văl pe față. Sunt și răi, sar la tine și te mușcă imediat. Când se îndepărtează de Dumnezeu, li se pune un văl și nu mai văd limpede. Sunt ca niște orbi, cum spunea dr. Aurel Romilă. Dar Apocalipsa, numită și Marea Resetare, este a egoului. Omul credincios, care se mulțumește cu puțin, simplu și modest, nu are ce să piardă. Nu este vorba despre el. Nu este legat de nimic și nu este vorba despre el. Nu este afectat de nimic. Numai cei atașați de valorile materiale și fericirile lumii le vor pierde. Apocalipsa este suferința egoului. Antichristul este orgoliul nostru. Cei care ne conduc sunt egoul și patimile noastre. Ne lovesc orgoliul nostru. Lăcomia noastră este lăcomia lor. Frica noastră de a pierde ceea ce avem este puterea lor. Egoul nostru se distruge pe sine din interior în mod perfect. Din față ne atacă întotdeauna orgoliul și trofia noastră. Dar în spatele tuturor este Dumnezeu care permite totul ca să ne desprindă de materie, pentru că materia ne-a luat energia vieții. Până și ideile neomarxiste duc spre destrămarea modelului liberal de individualism. Deci egoul se destrămă pe sine în mod perfect. Dumnezeu distruge întotdeauna orgoliul necredincioșilor prin neplăceri, necazuri, suferințe, durere, accidente și boli, dar noi nu suntem acela. Fiecare trăiește aceste lucruri în viața lui, dacă se îndepărtează de divin, din totdeauna. Nu este o noutate. Antichristul este chiar ura, mânia, furia, supărarea, reactivitatea, condamnarea, învinuirea, judecata noastră. Este la purtător. Nu este vorba să vină, el este deja în noi. Și îl vedem peste tot în jurul nostru, cum ne atacă cu mânie neîmpăcat. Egoul nostru este chiar diavolul. Și cu cât ne este mai frică că ne pierdem viața, cu atât el este mai puternic în noi. Omul căruia este frică că își va pierde viața atrage fenomenele divine de desprindere forțată. Când te aperi patim, atașament, adică un diavol. Omul lui Dumnezeu nu se apără niciodată. Nu este frică de nimic. Cu el este Domnul, ce frică să aibă. El se lasă pe sine tot timpul, învins, înfrânt, deranjat. Este moale, bun și blând la infinit. Nu se luptă și nu se apără. Iar dăruirea de sine este prezența lui Dumnezeu, cea mai mare apărare. Nu luptă pentru el, dar se dăruiește cu totul celorlalți. Lasă-te învins. A ajuns că dacă ești bun, blând și doritor, când nu lupți pentru mai mult binele tău și faci totul pentru ceilalți și nu cauți ale tale, accepti totul și ierți totul, să fie o rușine, un lucru de batjocură și de râs. Acestea sunt timpurile de pe urmă, spunea Părintele Arsenie Boca și Justin Pârvu. Când iubirea și credința sunt prigonite și oprimate, când Dumnezeu și adevărul este respins și cenzurat, când să urești pe aproapele tău este cel mai important și încurajat, când ura satanică și reacția nimiloasă va fi peste tot, atunci va fi sfârșitul. Cum ești tu, așa va fi și lumea ta. Să nu speri că va fi altfel. Cum te comporți tu cu oamenii, așa se va purta și ei cu tine. Să nu te plângi, avem ceea ce merităm și așa cum suntem. Când se opun iubirii și reacționează, se luptă sau se apără, condamnă, urăsc, se înfurie, se mânie, învinuiesc, se supără sau judecă, ironizează sau reproșează, oamenii îl răstignesc iarăși și iarăși pe Hristos pentru a nu știu câta oară. Lepădarea de sine desăvârșită este drumul spre împărăția Domnului. Este credința și iubirea. Antichristul este chiar răutatea și mânia noastră, ura, furia și lipsa de bunătate și compasiune. Real, în fața noastră sau în noi. Și repetarea acestor stări le dă viață și apoi ne confruntăm cu ele în față. Devin realitate. Dar suferințele ne eliberează de eu pe primul plan. Restricțiile, neplăcerile, necazurile și bolile distrug ego-ul nostru total și ne eliberează din închisoarea ego-ului nemilos, hain și crud. Le-am creat noi prin păcatele noastre. Nu este o supărare, este o atenționare divină și singura șansă de a supraviețui, pentru că omenirea a pierdut energia vieții pe lăcomia de materie, pe consum. Este speranță, distrugerea ego-ului este ca o înviere a sufletului. Atașamentul de consum este metodă de extinție în masă.
Ceea ce este rău nu este rău. Dumnezeu doar te perfecționează și te duce, te conduce pe calea Lui. Atât se întâmplă. Nimic deosebit. Doar că răul se distruge pe sine în mod perfect. Ceea ce este lucrul cel mai bun care se poate întâmpla. Numai orgoliu se înfurie și urăște sau reacționează cu răutate. Ființa de iubire din noi nu știe decât să iubească și nu este afectată de nimic. Doar răul distruge total ego-ul. Sfântul Antonie cel Mare, născut în 251, patericul este plin de proroci și Biblia se bazează pe ei, au văzut viitorul. Lucrul acesta este deja realitate și în curând va fi normă. Dar nu este un lucru rău, este expresia orgoliului nostru. Avem ceea ce suntem, ceea ce am construit cu toții. Dar, numai în modul acesta, ego-ul se destramă pe sine total. Nu este o supărare, este foarte bine, pentru că numai așa, prin suferință, sufletul se poate libera din strânsoarea îndreptățirii de sine, eu pe primul plan, eu știu, eu pot, tu nu știi nimic, eu am dreptate, tu nu știi nimic, sau cine ești tu să-mi spui mie una ca asta, care sunt toate cădere. Iubirea doar iubește și este adevărul și adevărul nu are nevoie să lupte sau să dovedească nimic. Când omul este smerit, cunoaște adevărul divin. Doar atât trebuie, să-i ascultăm pe sfinți și să-i respectăm. Ei spun cuvântul Domnului. Păcatele noastre sunt bolile și necazurile noastre. Avem ceea ce suntem și am produs. Nu te poți plânge de nimic. În ordinea divină, materia nu contează și dacă sufletul este alterat, materia poate fi distrusă. Nivelul ego-ului nostru este vaccinul obligatoriu, eutanasiera și eugenia populației Pământului. Este o întrebare frecventă: dacă o neplăcere vine la tine, ce faci, lupți sau renunți? Răspuns: dacă ești în pace și iubire, nu poate veni nimic neplăcut. Întrebările acestea sunt viclene ale ego-ului pentru că sunt post factum. Întâi trebuie să ai arme interioare ca să poată cineva să te atace din afară. Răul din față este ego-ul nostru. Anticristul este ego-ul nostru. Ego-ul este diavolul. Furia și mânia noastră este anticristul, reproșul, reacția, riposta, judecata, ura, învinuirea, condamnarea și critica. Toate sunt prezența anticristului. Avem ceea ce suntem, primim ceea ce dăm. Neplăcerea vine spre tine, indiferent de subiect și de temă, ca să te ducă în pace și în iubirea Domnului. Acesta este rolul neplăcerilor, nu ca să câștigi tu într-un diferent. Dar dacă vin, înseamnă că în noi este orgoliu, îndreptățire de sine și atașament de patim. Necazul, boala, suferința atacă ego-ul în mod perfect și îl distruge. Boala, neplăcerea, suferința sunt faza de vindecare a sufletului. Nu este niciodată vorba despre materie. În ordinea divină, materia nu contează și dacă sufletul este alterat, materia va fi distrusă. Deci va fi distrusă. Poate fi retras orice din ea. Nu se pierde nimic, totul se transformă. Noi cădem când punem orice din lumea aceasta pe primul plan. Așa cădem. Și nu se poate pune nimic mai presus decât iubirea, adică de sacrificiu și dăruirea gratuită fără așteptări pentru ceilalți. Că asta înseamnă iubire. La fel este și cu vaccinul. Dacă te comporți ca o ființă divină pe pământ și manifesti în toate situațiile de viață iubirea și dăruirea Domnului, nimic rău nu poate veni la tine. Și dacă vine, te uită, te sare, este inactiv, ceva se întâmplă. Și dacă vine, înseamnă că ai avut ceva ego și infatuare. Atacul din față este ego-ul nostru. Nu oamenii sunt vinovați, ci noi suntem atașați. Noi ne lovim singuri cu ego-ul din noi, sub forma răului, a neplăcerii sau necazului, care ne vine din exterior prin oameni de la divin. Ei sunt doar oglinzi. Ego-ul nostru este cel mai mare pericol posibil. Noi ne bătem de fapt cu ego-ul din noi. Nivelul ego-ului nostru este vaccinul obligatoriu, eutanasierea și eugenia populației Pământului. Tema este despre egoism și ură pe iubire, că acestea sunt vaccinul și eutanasierea celor peste 60 de ani. Ego-ul lor îi distruge. Ego-ul nostru este anticristul. Ego-ul nostru sunt restricțiile. Fără orgoliu, trufie și mândrie, fără atașamentul de patim, nu are de ce să te atace din față nimeni. Dar dacă te atacă, este din tine. Omul are întotdeauna treabă numai cu el însuși, nu cu ceilalți. Cine acuză, se acuză. Ce dai, ție-ți dai.
nu poți spune nimic despre ei.